a fost bine. Ce-mi place mie cel mai mult la tine? Gen, cum arăți pe tine. Nasul! Da! Nănău ăsta, nu înțeleg, nasul ăsta meu, am un nas imens. Îl ador, să nu-i faci nimic. Știe ea de ce. Ok. Tu mă uita la asta, că pentru tine l-am adus. Nu l-am adus să... A scos AVP-ul. Zic cum face. Nu știu cum se face. Puneți ochelarii la ochi. Da, puneți-i la ochi, așa. Mă vezi mai bine acum? A? Nu? Nu mă vezi bine? Headshot. Odată, mă? Bă, ce s-a întâmplat, mă? Nu e acasă, femeia, ce vrei Rafa, să... vreau să ne ciocnim o alții să ne atingem pulile reciproc. Trebuie să-ți ciocnești ouăle de pouăle mele, adică, bă, băiatule, bă, îmi plac fetele, mă, nu... Bine, că în ziua de azi și fetele pot avea ouă, dar... Rafael, îmi plac videoclipurile tale. Pasările trece în zare, eu mă uit. Ele dispare și tu mă apuci de coaie ca Ok. Era frumos mesajul, bine zis. Era, nu mai este. Doamne, ce urat vorbesc acești oameni, parcă nu au avut cei 7 ani Așa de este, acasă. așa Foarte este, Marian. necizelativ, baga mi asmana la pula la care mai vorbesc de urat. Retrag ce am spus. Pupici la... E așa periculoasă? O, ce fac e fratele Rafa, fac e la ifta, da, acum am venit eu de la gagica mea, am largit-o puțin mai mult, va pup. Ai lărgit-o pe biata femeie? Salut, Stream, cine are mâinile pe tastatura e pedofil. N-ai legătura are asta cu pedofilia? Da, Rafaele, sigur. vreau să îți sug pulicica aia mică, Rafaele. Salut! Dau mesaj, fug la pont, număr banii.